Bine ați venit în Evul Mediu Târziu, în cetatea Bistriței, o perioadă de mari frământări economice, sociale și politice. Dar despre toate acestea o să ne vorbească domnul George Marinescu, doctor în arheologie, șeful secției de istorie de la Complexul Muzeal Bistrița Năsăud. Cetatea Bistriței face parte din cele 7 orașe transilvanene, din Siebenbürgen, ale Transilvaniei, orașe săsești, alături de Sibiu și Brașov, Media și Cluj, un oraș important care apăra trecătorile de frontieră. Asta era menirea cea mai importantă a orașelor germane și puse pe axe comerciale foarte importante. De aceea Brașovul este Pasul Itus, Sibiu Pasul Turnul Roșu, iar Bistrița Pasul Brâgăului și Pasul Rotunda spre Moldova. Acestea au fost elementele principale, alături de factorul comercial, apărarea frontierelor. De aceea și prima prezență germană în zona Bistriței este la Rodna, unde sunt atestați mineri aduși din zona Germaniei. Prima denumire a Bistriței atestată este Nosa, de aceea și toată zona se numește Nosserland. După atacul mongol din 1241, când foarte probabil Rodna deținea centrul economic și centrul de putere din zona de nord-est a Transilvaniei, încetul cu încetul factorul economic trece spre Bistrița, spre orașul Bistrița. Sfârșit de secol al XIV și secol al XV-lea, centrul de putere este deja la Bistrița. Pentru a doua jumătate a secolului al XIII-lea și secolul al XIV-lea, deci până la apariția fortificației de piatră, se poate presupune că a existat o fortificație de pământ. Toate orașele importante, centrele importante, aveau fortificații de pământ pe principiul vechilor așezări fortificate antice sau preistorice, val de pământ cu șanț în față și cu palisadă de lemn în vârful valului. Aceste fortificații apărau populația, în speță de aici, din zona Bistriței, populația germană, iar ulterior, după ce primesc privilegii, legat de Bistrița, cele mai importante privilegii se primesc de la regii angevini, Carol Robert de Anjou și Ludovic I de Anjou, treptat primesc dreptul de fortificare. Pentru Bistrița, principalele drepturi sunt primite în timpul lui Matea Corvin, fiul lui Iancu de Hunedoara. Trebuie spus aici, precizat un pasaj important, faptul că Bistrița a făcut parte din domeniile lui Iancu de Hunedoara. Deci Iancu de Hunedoara a deținut și inclusiv titlul de Comite Perpetu de Bistrița. După moartea lui Iancu de Hunedoara la Zemun, după ofensiva turcească, moartea de ciumă și mormântarea la Alba Iulia, fiind domeniul mobiliar al familiei de Hunedoara, izbunește un conflict între sașii bistrițeni și cumnatul lui Iancu de Hunedoara, Silaghi. Acest conflict este legat tot de fortificațiile Bistriței, este foarte important pentru că este conflictul între orășeni și fortificația care exista la Bistrița pe dealul Burgului. În apropiere de Bistrița este o fortificație Burg, unde s-au făcut săpături arheologice în anii 69-73, unde este o fortificație foarte puternică medievală, de origine nobiliară. Această fortificație nobiliară era ca un ghimpe pentru privilegiile sașilor și libertățile orășenești. Întotdeauna sașii și-au dorit demantelarea acestei fortificații și desființarea ei. Am introdus acest mic pasaj pentru a se înțelege mai departe de unde au luat piatra sașii pentru fortificare. După ce revolta este învinsă, spiritele se calmează, Matea Corvin, într-un spirit de
apropiere a orașelor săsești transilvanene, acordă și Bistriței dreptul de fortificare. Deci după 1465. Dreptul de fortificare, practic fortificare cu zid, la asta mă refer, începe practic în aproximativ 50 de ani, să spunem, deci în a doua jumătate a secolului al XV-lea, deci după 1465-1475, noi privilegii care se acordă, până pe la 1519 fortificația Bistriței este completă, construită. Cuprindea zidul efectiv, zidul de apărare, turnuri de apărare, porțile principale ale orașelor, iar la începutul secolului al XVI-lea, împotriva artileriei, se ridică un nou zid de curtină. Toate aceste lucruri pentru vizitatori se pot vedea în expoziția muzeului, unde este o machetă cu tocmai această perioadă, sfârșitul secolului al XV, început de secolul al XVI-lea, unde se vede toată fortificația. Din toată această fortificație bistrițiană ar fi de amintit faptul că a suferit atacuri, de exemplu în timpul lui Petru Rareș, un asediu puternic în timpul lui Basta, la 1602 a fost distrusă fortificația și ulterior până la 1848 fortificația este. Din această fortificație, cel mai important turn era deci poarta lemnelor este cea mai importantă poartă, unde este și stema orașului Bistrița pusă pe această poartă. Stema de asemenea este în expoziția muzeului. Diferite porți care erau apărate de diferite bresle și porțiuni din zid. Deci breslele aveau obligația în timp de asediu, în timp de război, să apere diferite turnuri, turnul țesătorilor, croitorilor, aurarilor, să spunem, iar pe timp de pace să întrețină aceste turnuri. De asemenea, breslele trebuiau să furnizeze soldați pentru apărare, trebuiau să participe la instrucție, iar Bistrița și-a permis inclusiv angajarea de mercenari pentru apărarea fortificației. Este celebru cazul din 1602, când mercenarii care au apărat, maghiari care au apărat Bistrița, li s-a permis evacuarea, iar aceștia au fost masacrați la Sărata, în 1602, de generalul Basta. Mult mai cunoscut pentru noi în istorie este cel care l-a ucis pe Mihai Viteazu, general habsburgic. Toată această fortificație își menține utilitatea pe parcursul secolului al XVI-lea și al XVII-lea. Din păcate, Bistrița decade din punct de vedere economic în secolul al XVII-lea și al XVIII-lea, deci după asediul lui Basta, și nu-și mai revine din punct de vedere economic. La acest fapt contribuie foarte mult și mutarea capitalei de la Suceava la Iași. Drumurile comerciale sunt cu totul altele, iar Bistrița nu mai face trecerea spre fortificațiile cum este la Alba Iulia. Deci fortificațiile de artilerie specifice secolului al XVIII-lea, habsburgice, de aceea Bistrița rămâne ca și o fortificație de tipic medievală. Veniturile scăzând, ulterior inclusiv minele de la Rodna sunt luate de către habsburgici, deci Maria Tereza, și se înființează regimentul grăniceresc la Năsăud. Scăzând veniturile, nici preocuparea pentru fortificație și pentru întărirea fortificației nu mai sunt ale orașului prioritatea numărul 1. Aceste ziduri rămân ca și urme ale vechii fortificații medievale, se păstrează până înspre sfârșitul secolului al XIX-lea. În a doua jumătate a secolului al XIX se desfițează și breslele, ca principalele elemente meșteșugărești și economice care întrețineau și aveau interesul să apere fortificația și să o întrețină, astfel încât în a doua jumătate a secolului al XIX se decide desființarea fortificației și extinderea orașului care era înghesuit între aceste ziduri. Inclusiv se decide și poarta lemnelor,
demantelarea, există releveuri și înainte de demolarea ei s-au luat măsurători topografice, de unde știm că avea o înălțime de 28 de metri. Din vechea fortificație a Bistriței se păstrează doar mici urme, câteva ziduri pe latura de vest, câteva ziduri, fragmente de ziduri în spatele bisericii, foste biserici franciscane, fosta mănăstirea minoriților, astăzi biserică ortodoxă, și din întreaga fortificație se păstrează doar turnul dogarilor. Practic cel mai mic turn al Bistriței, ca să ne putem închipui cât de puternică era fortificația Bistriței. Pe această latură de sud, sud-vest, sud mai precis a Bistriței, nu existau atât de multe turnuri, fiind și râul Bistrița. Deci fortificația era dublată de râul Bistrița. Unde este actualul parc al orașului era zidul fortificației, unde există informații de la călători străini care ne spun că existau heleștee, existau o zonă mlăștinoasă, foarte greu de atacat pe această parte. Dar tocmai pe această parte, pe latura de sud a cetății, au intrat trupele lui Basta, deci trupele de mercenari valoni în Bistrița la 1602. Deci această fortificație este demantelată în ce a mai rămas din ea, practic după 1848, când după Revoluția de la 1848-1849, împăratul de la Viena, deci, a avut probleme foarte mari cu fortificațiile transilvanene, fostele fortificații medievale transilvanene. De exemplu, revoluționarii maghiari s-au refugiat la Deva, în fortificația de la Deva, la Brașov s-au refugiat. În diferite orașe vechi medievale s-au refugiat în incinta fortificațiilor medievale. Și atunci împăratul de la Viena a hotărât demantelarea acestor fortificații unde nu mai erau necesare. Acest caz este și Bistrița, unde practic fortificația nu mai era folosită la valoarea ei medievală de sfârșit de 15, secol 16 și ne aflăm deja la 1850, după 1850, în care și orașul avea tot interesul să se poată dezvolta. De aceea, pe latura de nord, de exemplu, este principala arteră a orașului Bistrița astăzi, Bulevardul Republicii, pe unde erau principalele turnuri, cele mai importante turnuri pe latura de nord, și zidul de apărare este actualul, unde este liceul Andrei Mureșanu, liceul Liviu Ebreanu, ca să ne facem un reper. Acolo erau zidurile și principalele turnuri de apărare ale Bistriței pe latura de nord. Sigur, vizitatorii într-un scurt periplu prin oraș vor putea să vadă aceste urme ale fortificației, destul de puțin vizibile. Sunt necesare câteva informații înainte pentru a putea să înțeleagă, dar ca și reper trebuie să înțeleagă că fortificația este specific medievală. Este o fortificație de specific medievală de secol XV, sfârșit de secol XV, prima jumătate a secolului al XVI-lea.